Luca și astăzi vom începe seria de vloguri de pe acest canal și primul vlog din această serie este răspund la întrebările voastre pentru a mă cunoaște și voi mai bine. Deci, haideți să începem. Și înainte să începem, nu uitați să vă abonați la acest canal, să apăsați pe acest buton roșu, să-l urmăriți și să dați like. Haideți să începem. Ce te-a determinat să faci YouTube? M-am apucat dintr-o prostie pe vechiul meu canal și după nu am mai putut să-mi câți ani ai? Am aproape 17 ani, adică pe 28 februarie. Ce gătești cel mai des? Păi, cel mai des gătesc paste sau pizza. Ai frați sau surori? Da, am un frate minunare, are 19 ani, aproape 20. Deci, în ce clasă ești? Sunt în clasa a 11, de fapt trec acum în clasa 11. Ce mi-am ținut? 1,17. Îți face publică adresa pentru a ne... Trebuie face publică adresa pentru că noi, îngerașii tăi, să-ți trimitem colecte și dacă da, vei face vloguri în care le deschizi. Cine vrea să-mi trimită colecte, hai să vii să-mi dați mesaj în privat pentru a-i da adresa și da, voi face vloguri. Ai animal de companie? Da, am. Este Betty și va participa cu mine în multe videoclipuri. Următoarea nu este tocmai o întrebare, este o afirmație, adică de ce nu te mai văd și dacă nu te nu ai de să mă vezi. Ce îți place să faci în timpul liber? Păi, în timpul liber îmi place să cânt, să dansez, să TikTok, să ies cu verișoara mea, de obicei, deci să văd cu blondă. Mă supărați în vehicularea mea dinainte și mă plângem. Floarea De ce faci TikTok? De ce faci TikTok-uri triste? Eu fac TikTok-uri de starea mea, adică dacă eu sunt tristă, fac și TikTok-uri triste, îmi place să mă axez fix așa și pot să fac o serie de provocări, sigur voi începe o serie de provocări pe TikTok, cât și pe YouTube. Este normal te ador când vii în București. Nu știu dacă Evan. Hei, ai să mai iei pe mine, pe Ana și pe Emma la piese și concert. Păi din păcate tu tocmai ai ieșit din grup, așa că nu ai ce să mai faci la piese și concert. Și pe Emma, dacă o să vrea, o să o iau. Și cam atât a fost și cu întrebările. Sper foarte mult că v-a plăcut și nu uitați să mă susțineți cu o abonare și cu un like. M-ar ajuta foarte mult. Și dacă vreți și follow pe contul meu de Instagram, îl aveți aici sus. Deci da, eu vă pup și ne revedem data viitoare. Bye!